mult lume, eu sunt Gabi, youtuberul. Astăzi m-am gândit să fac și un videoclip cu Let's Fish. Haideți să vedem ce putem să prindem aici. Mamă, mi se mișcă nasul. Nu merge mâncarea asta. Stai puțin. Cred că știu ce mâncare nu trebuie. De astea, moluțe de astea. Am erecție la ca să dau. Hai mă mai repede! Beitul. Cât de beitul? Beit. Beit. Ce costă open? Championship? What? Mai mult mi la ăștia cât de... I-am văzut de multe ori. Sunt cei mai bun jucător. Ce nasul. Să dau eu aici la pește. Take part. La level 1. Nu sunt de la level 2. Club Squad. Haide. Keep horn. Keep horn. Mamă, ce pești poți fi? Ești mai mămir. Da, asta cred că trebuie. Da, când... What? Ce? Loading. Hai bă, lughează-te mai repede. Hai bă, lughează-te mai repede. What? Go to the story. Cât de nasul mișcă calculatorul ăsta. Mai rapid. Yes. Pe bune! Chiar că mi s-a blocat. Trebuie de-astea? La ce level pot să le debloc? Edge. Map. Ce n-a frate? Cât de nasul mi se mișcă ăsta la levelul 3000. Știu chestia asta că la 3000. Tot la 5. Așa, la de... Levelul care îmi trebuie. N-am ce level nu trebuie. Normal. What? Frate, n-am destul. N-am destul pentru parcă. Și chiar îmi trebuie parcă. Dar... Nu ce face. Și la mapă. Da, mai bine nu dau aici. Da. Ieșim din asta. Dar normal din foarte mult. Cum ne ies eu de asta?
Ai de capul meu. N-am ajuns nici măcar. Da, am ajuns. Mă, n-am ajuns dacă e. În Amazon mai repede. Ce unde ți-am treabă, eu, n-ai aia, mindița aia. She's the road? What? Tam deja o undiță. Asta. Deja mă da asta. Sau pot să-mi iau alta? Da, să tot pe asta. Ce za hoax? Ce za hoax? Dacă prind acum un pește de un kill, de câteva kilograme, un kill e bine. Sau chiar și de 20 de mini-kilograme. Sau cu chestiile astea. Bait-ul. Care-i bait-ul? Take bait. Bait? What? Bait. Bait. Băi, dar care-i bait-ul? Nu înțeleg, frate, care-i bait-ul? La unde ce n-am? Da. Dar nu știu cum, nu știu cum să ies de pe ăsta. Open, da, dar nu știu cum să ies de pe ăsta. What? O să schimb hărțile? Da. Tot vreau la harta mea. Din dinainte. What? La levelul 1, da. Poți. Și la bancă asta. Denied. Da. Trebuie să... Și mă! Nu, frate! Tu te naibii. Cum naiba să fac să ies de pe asta? Nu te cred, pe ce naiba mi-a intrat? What the fuck, ce naiba are? What? Te naibii, intră înapoi în jocul meu. What? Nu vreau nimica. Login. Odată mai repede. Login. Am trecut eu de calculator. Ecranul full screen. Da, nu merge deloc. Cred că aici vă oprim video. Nu uitați că dacă v-a plăcut, să apăsați butonul de like. Thanks.